miere aici, e specialul de miere. Fii atent. Să scrie pe ea. Curge mierea, tati. Vezi de This miere. angle gives left. Ia uite, tati. Flat side against palm. Left Tati, shoulder. zice? Left. Flat side against palm. Așa. Snap wrist for maximum speed. Less than 60%. De aici, de aici trebuie să fie cu... Lens in front of you. Da, eu cred că ce râs. Așa, nu? Așa. Așa. Ia. Uite mai în cap. Cred că puțin oblic, nu? Ia de. Nu așa oblic, cred că, ca să dai... Dacă ții așa trebuie să dai să se ridice, știi? Deci trebuie să dai... Nico, hai să bei niște suc? Ia să mai aduci niște suc. Nu pune în gură. Hai să-ți mai aduc. Ce-ai spus? Vrei să nu dai cu pietrele în băiețel. Ai înțeles? Cum să te încalți? Ești deja încălțat. Se urci acolo. Ah. Da, știu. Nu te poți urca. Sigur? Nu. Ia. Vrei și tu? Nu s-a când voie tati. Vrei să te urci, tati? Vrei sau nu? Vrei să te urci? Rămân aici. Ce, sucul? Nu, că nu mai e. Uite, s-a terminat. Uite, mai Cam așa, deci într-un unghi trebuie să ai... Mănânc pe dos și gata. Ia încearcă. Ia încearcă. Ok. Bine că ai venit în picioare.